dau din nou. Exact ce am zis și eu, 12 și 16 minute. Dacă i-am scris 12 și 16 minute, înseamnă că mâine dimineață eu sunt înainte lui Horațiu afară, îl aștept să vină. Pune pe 5 lei? Ești pe pizdă, spune pe 5 lei. La 7:20 să apară. Dar, mă, bă, eu la 7 stras înaintea ta. Înaintea mea. Înainte ta, stras înaintea ta. 5 lei, pare eu. 5 lei, pare eu. 5 lei. Bă, vedeți că e dovadă aici, deci nu vă... Auzi de zi a doua în pula mea, nu știu ce vorbiți pe aici. Hey man, what's up? Welcome to the gang. What? Ciao, ciao, guys! Eu nu știu un magazin, am căutat pe Google Maps, în Văliuc, n-am văzut niciun magazin.